Bună ziua, numele meu este Denisa, Iar eu sunt Dinu Bianca. de la clasa 11A G și astăzi vă vom prezenta Liceul Teoretic Emil Racoviță. Aici, după cum puteți observa, sunt diferite premii a elevilor noștri la diferite sporturi, concursuri și olimpiade. Bună ziua, mă numesc Mario, sunt la clasa 11G, la Liceul Teoretic Emil Racoviță. Liceul nostru cuprinde mai multe etaje, avem demisol, avem parter, etaj 1 și etaj 2. Momentan suntem la parter. După cum puteți observa, aici avem o expoziție de icoane realizate de mai multe clase din acest liceu. Acum vom intra într-o sală de clasă. După cum puteți vedea, în fiecare sală de clasă avem tablă inteligentă și mobilier nou. Fiecare clasă își poate personaliza pereții după bunul plac. Acesta este unul dintre cele două laboratoare de informatică unde copiii lucrează pe diferite programe. La capătul etajului 1 avem și o bibliotecă liberă, după cum puteți observa aici și aici, unde cititorii pot împrumuta cărți. În liceul nostru puteți găsi un cabinet medical dotat cu tot felul de medicamente pentru prim ajutor. Aceasta este sala de sport a Liceului Teoretic Emil Racoviță, care este dotată cu diverse echipamente sportive. Acest panou este dedicat proiectului Erasmus care s-au petrecut în cadrul liceului nostru. Aici puteți observa terenul de fotbal al Liceului Teoretic Emil Racoviță, unde absolut toți elevii își arată propriul talent sportiv. Pentru zilele călduroase, cum puteți observa în curtea școlii, suntem dotați și cu un foișor. Haideți să vi-l arăt. Aici elevii își pot desfășura orele la aer curat și mult soare. Acesta este un alt loc în care profesorii își pot desfășura orele într-un mod mai interactiv. În cadrul liceului nostru avem și clase de gimnaziu. La ce clasă sunteți? Aceea! Și cum vi se pare școala? Foarte frumoasă! Și profesorii? Foarte buni! Bine, mulțumesc! Bun, acum suntem cu unul dintre elevii școlii noastre. Cum te numești? La ce clasă ești? Sunt Puslariu Dragoș Ștefan de la 10C. Cum ți se pare liceul nostru? Este foarte frumos. Cum sunt profesorii? De treabă. Mulțumesc!